Adică nu putem să dăm sarcina judecătorului, completul de judecată, pentru că întotdeauna este instanța de fond este constituită de către un singur judecător. Acolo pleacă soluția. Ea dacă îi strâmbă, trebuie reparată de instanța de control, instanța de superioară. Așa este practic principiul. Dar în momentul în care acel judecător de fond administrează probe, este foarte greu să revii ca instanță de control asupra acelor probe, adică trebuie să apară probe noi să revii și poate să rămână unul condamnat pe o perioadă lungă de timp, deși nu a săvârșit fapta. Eu am avut cauze în profesia mea, când clientul meu sau pentru clientul meu am încercat variante să fie condamnat, deși n-a săvârșit fapta, dar nu cu executare în penitenciar. Domnul avocat, permiteți-mi să vă întrerup, pentru că s-a dat un pic de detaliu. Nu mă pot opri. Vă rog, discutăm acum spețe și suntem pe o schiță a unui program de țară prin care să creăm mecanisme pentru a rezolva și studiile de caz și spețele la care vă referiți. Ce mecanisme aveți dumneavoastră, spre exemplu, în vedere în programul politic al partidului pe care îl conduceți? Ați văzut că totdeauna m-am ferit să spun în partid. Vă rog. Pentru că mie îmi place această emisiune și m-am ferit pentru că e de profesionism. Vorbim și politică, pentru că prin politică se vor regla aceste mecanisme. Deci noi am prevăzut foarte clar în programul politic, odată, separația profesională, asta despre care vorbea și domnul Zegrean, domnule, procurorul să fie acolo. Sigur că este o anomalie fenomenală. Este acolo opacitație, Ministerul Public, el nu există. Pe care e Ministerul la Public? Și zice așa, vedeți, să vă gândiți, să analizați și că parchetul de pe lângă. Păi, odată ce spui de pe lângă, îl asociezi cu. E acolo. Înainte, din complet, făcea parte și procurorul, ceea ce nu se putea. Deci, vă spun, este o anomalie. Acum zice, cu participarea procurorului. Păi de ce nu spui, domnule, și cu participarea mea avocatului? Poftim, spre exemplu. Ca atare, separația profesională. Da, putem să facem așa. CSM, Consiliul Superior al Magistraților, putem să vedem și așa. Consiliul Superior al Procurorilor, CSP. Dom'le, separat. Dar ce rol ar avea procurorul general în schema propusă de dumneavoastră? Procurorul general oriunde va fi, să știți că va fi numit politic, pentru că procurorul, definiția procurorului, ce înseamnă procurorul, este garantul respectării legii. Și cine este cel care guvernează asupra respectării legii? Sigur că este guvernul în esență. Procurorul general. Avem o ușoară microfonie, am să-i rog pe ceilalți invitați care încă nu vorbesc să închidem microfoanele, să evităm microfonia, din respect pentru audiență. Vă mulțumesc. Probabil că mă aplaudă pe mine. Dacă... Cred că vă aplaudă, da. Deci, procurorul este garantul respectării legii. Putem să facem așa. Putem numi politic procurorul general. Politic în ce sens? Nu ca noțiune abstractă. Adică tu ești în partid la mine, te pun pe tine acolo. Politic înseamnă profesionist. Deci tu ca partid la guvernare, președintele pe care noi îl vrem a fi și șeful guvernului, să numească procurorul general. Avem modelul în America, spre exemplu state. Te numesc, tu trebuie să ai și imediat din acolo o întrebare a dumneavoastră, doamna Miera. Dar tu trebuie să ai oarece experiență? Trebuie să ai oarece rezultate, trebuie să ai anumită vârstă, trebuie să ai anumită cultură generală și vă mai spun ceva, și o anumită avere, să reziști la tentații. Păi dar iată că președinți ajung și oameni sau oameni cu avere, ajung și oameni fără putere de discriminare și fără criterii etice. Și atunci poate că procurorul general sau judecătorii regionali din țară poate că ar fi o soluție să fie aleși. Pentru că oamenii apropo de procurorul regional, procurorul general nu putem discuta acum despre această instituție pentru că noi nu avem organizare administrativ teritorială, cum o ziceți. Noi în programul politic am spus-o, rearanjarea statului român pe regiuni, ca banul să meargă direct acolo,
statul, adică ministerele, să fie doar un sprijin pentru comunități și nu un ordonator de bani. Da? Mă băgați iar în altă parte. Lăsați-mă să nu mai departe cu procurorii. Da, vă rog încă 2 minute pentru că avem foarte mulți invitați și trebuie am înțeles. Eu pe urmă am ieșit că am și eu invitații. Vă dați seama că m-ați pornit aici după atâția ani. Deci procurorul trebuie să fie acolo și procurorul trebuie să fie obligat să culeagă probe în acuzare. Noi avem așa, o anomalie. Procurorul este obligat să culeagă probe atât în defavoarea, cât și în favoarea inculpatului. Cum vine aia, domnule? Unde ai văzut procuror să culeagă probe, să-și nege lui probele? Nu există așa ceva, e o nebunie, adică este de râsul copiilor. Treaba de a culege probe în favoarea inculpatului este avocatului. Asta înseamnă un echilibru, că am uitat să vă spun de ce se spune parchet. Asta era în Franța. La nivelul parchetului era atât procurorul cât și avocatul. Nu cum e la noi, o bună bucată de vreme era la capătul mesei cu judecătorul. Până l-au dat un pic mai jos acolo, dar tot cocoțat. Nu era parchet. Bun. Am încheiat-o cu asta. Noi nu avem probleme foarte mari cu legislația. Nu sunt prea de acord cu domnul Zegrean. Noi avem probleme cu modul în care am ajuns să aplicăm legea. Zice așa, domnul avocat, nu putem să discutăm pe legea asta că încă nu au apărut normele de aplicare. Ce aia? Păi legea trebuie să fie scurtă, fraze scurte, prepoziții, conjuncții cât mai puține, ca să nu dea loc la interpretare legea, judecătorul nu trebuie să interpreteze. Trebuie să o aplice în funcție de probele din dosar. Deci nu avem voie să facem adaos la lege, cum zicem noi avocații, care adaos se realizează practic în fiecare minister, zice, emitem și normele de aplicare. Acele norme de aplicare care n-au caracter de lege, ele de fapt sunt aplicate ca și cum ar fi legea în sine. Ori legea pleacă din Parlament, ministerul sau ministrul respectiv o schimbă, o face cum vrea el, la revedere, normele sunt lege și nu actul în sine, legea emisă de către Parlament. Mă opresc puțin că să îmi trag și puțin respirația. Vă mulțumesc frumos. Domnul Gabriel Sandu. Așa se întâmplă. Când trebuie să se întâmple ceva bun, trebuie să dezocup de toate. Punctul meu de vedere este foarte clar. Vă dau exemplu. Soluție dată chiar pentru polițiști. Au câștigat pe sindicat mii de polițiști salarii compensatorii. Punct. Bun. Acum au cerut executarea silită, că nu s-a dat de bunăvoie. Evident că s-au făcut contestații. Fiecare judecător a dat soluție. Ba admis, ba respins, ba luat mai puțin. Și din punct de vedere zic, dom'le, deci eu nici nu pot să spun că eu ar trebui să fiu acolo, că sunt umplutură practic. N-am ce să fac eu dacă eu vin cu practică, vin cu soluția colegilor, zic, dom'le, trebuie să-mi admiți obiecțiunile, păi uitați expertiza colegii dumneavoastră, uitați soluțiile celorlalți colegi, adică dumneavoastră faceți o altă lege. Asta este foarte, foarte, foarte grav, pentru că în justiție trebuie să fie la fel că, cum se cheamă, matematică. Am o speță și trebuie să știu dinainte finalitatea. La fel ca o banală succesiune. Avem o mamă și 2 fii, știm cotele cum să împarc și asta nu e nicio sistem. Dar dacă noi ne complicăm cu tot felul de chichițe, cu tot felul de neajunsuri, hai să vă dau un exemplu. Atât camera preliminară la penal, cât și de procedura regularizare, care și sună și un pic așa mai tendențios, regularizare, în justiție pe civil, sunt niște teorii ale formelor fără fond. Să blochează dosarele luni și luni, ani de zile până începe judecata în sine.